unele secvențe care ar fi trebuit să fie serioase au fost receptate de către publicul european ca glume din cauza contextului cultural în care se află oamenii și asta a fost cel mai interesant. Cred că ăsta e locul în care fiecare descoperă ceva nou în el și culmea are ocazia să-l pună pe tavă, să se arate și să-și găsească un sprijin. E ciudat să pui în cuvinte ce se întâmplă.